insist, nu m-a pus Volvo să vă zic chestia asta, materialul ăsta nu este sponsorizat, dar fiți atenți ce o să vă zic, că ăsta este un superlativ. Așa arată unul dintre cele mai tari SUV-uri de pe planetă. După care o să vă spun că așa arată cel mai nou Volvo, cea mai avansată mașină făcută de Volvo până acum și cel mai puternic Volvo de până acum. Și mașina asta este spectaculoasă, am condus-o pe parcursul ultimei zile, spre exemplu, și am avut ocazia să-mi fac câteva impresii. Am mai multe lucruri pe care le-am filmat în legătură cu ea. Aici încerc să condensez o variantă pentru cei care vor, să zicem așa, cele mai importante lucruri pe care trebuie să le știi despre Volvo EX90. Adică mașina asta de aici, care în sfârșit este gata de lansare. Și dacă te uiți de la distanță așa, în afară de ciucanul uitor, absolut ușor de recunoscut, mașina asta este încă un Volvo. Încă un Volvo mare. Pentru că o să meargă în paralel cu XC90, care are de acum deja un deceniu de viață. Mașina asta însă este nouă-nouță, este construită de la zero și mă bucur că au făcut chestia asta ca să concureze unul la unul cu una dintre cele mai vândute mașini de la ei. Mașina asta nu e pentru oricine. Prețul ei de vânzare tipic se va învârti pe la vreo 100.000, cel puțin din informațiile mele la momentul ăsta. Așadar, nu e așadar pentru orice fel de client. E pentru cei cu dare de mână și care vor o mașină cu de toate, iar Volvo a pus aproape tot ce se poate și ceva în plus. Hai să dăm o tură să vă zic un pic cam cum arată și ce este interesant de știut despre EX90 și după aceea mergem și la partea de condus. Din față și din lateral o să recunoști silueta unui Volvo mare. Din față recunoști deja acest bot fără grilă, nu mai avem grilă aici, avem însă în partea de jos se aude că ventilatorul trage aer pentru că lucrează sistemul de climatizare. Mașina asta stă aici expusă toată ziua și climatizarea este pornită, dar nu există un motor sub capot, există două motoare între roți. Avem aici sigla Volvo cu o cameră și încă un senzor și undeva pe aici mai sunt ascunși niște radare. Sunt de fapt vreo 2 pe lateral și încă unul pentru frânare asistată și astea sunt doar din pachetul de bază. Pentru că mașina asta, evident, probabil ți-a atras atenția mai măgăoaie acolo pe plafon, este un lidar furnizat de cel de la Luminar, ultima tehnologie în materie de radare și chestia aia este excepțional de valoroasă pentru că vede în față la vreo 300 de metri distanță. Nu sunt toate datele publice, dar am mai văzut tehnologia asta expusă prin tot felul de locuri și Volvo este printre primii producători care duce chestia asta la volum, pentru că sunt preocupați în primul rând de siguranță. Mai multe detalii despre chestia un pic mai încolo. Ne mutăm un pic pe lateral și din nou, din lateral este silueta unui Volvo tipic, cu o roată masivă pe 22 de inci aici, niște anvelope de la Pirelli Scorpion cu PNCS. Și chestia asta înseamnă că este Pirelli Noise Cancelling System Elect, adică pentru mașini electrice și cu burete înăuntru pentru a atenua zgomotul. Anvelopele astea sunt foarte valoroase și la propriu și la figurat, pentru că mașina este una dintre cele mai silențioase, dacă nu cea mai silențioasă mașină pe care a făcut-o Volvo. Vedeți câte superlative avem aici și încă o dată, nu m-au plătit să vă zic absolut nimic de genul ăsta. Mai avansăm un pic. Pe lateral avem o ușă mare cu niște mânere escamotabile care se deschid automat când vii cu cheia digitală, iar aici avem o oglindă mare fără ramă și sub ea avem chestia asta cu două camere. Asta este o cameră care urmărește în permanență unghiul mort. Și aici avem încă o cameră care este responsabilă și de vederea 360, dar toate informațiile de aici, cu cele două camere de acolo și cu încă una din față și încă una din spate, sunt în total 8 camere care toate varsă informații în calculatorul din mașină, despre care să vă zic și despre ăla imediat. Acesta este creierul mașinii. Este un calculator livrat de cei de la Nvidia și mufele astea multe pe care le vezi aici sunt pentru a conecta toți senzorii și sunt mulți de jur împrejurul mașinii. Unitatea de procesare se ocupă redundant de toate datele care sunt furnizate de la camere, senzori ultrasonic, dar mai ales de la lidar. Lidar nu în etapa inițială, dar ulterior, iar acest calculator este capabil să facă procesări destul de avansate în interiorul mașinii. Practic va trebui să înlocuiască omul atunci când o să devină legal. Și toată chestia asta poate la fel de bine să controleze aproape orice cu un pic de inteligență artificială. Este enorm de multă putere de procesare într-o chestie atât de compactă. Chestia asta e mai performantă decât multe calculatoare. Hey Tim. Hey. So that's the core processor? Yes, it's actually behind here. So that's the ORN processor. Okay. And it's 250 trillion operations per second for about 200 watts. 200 watt, okay. So that's actually responsible for processing the signals from the ultrasonics, cameras, LiDARs, everything, and basically understand what's around the car.
and basically do all your safety systems, your active cruise control, all So that. all the cameras are at the same time? Like I could see like 7 cameras, 8 cameras, I believe. 8 cameras. Okay, all around. Yeah, overlapping all around. Okay. And then the front LiDAR. These computers are going behind the glove box, so about right there. So they're inside the cabin, Okay. and they're protected because, of course, the cabin is the most protected area of the car. If you get into a front-end crash, the engine kind of goes underneath the cabin. But there are going to be 2 of these computers behind the glove box. 2 of these. Yeah. So whether they do it for redundancy, whether they do it for, you can also do software redundancy as well. I've seen people do kind of different code, but they're tightly synchronized. You can do that too. Volvo is deciding how they want to approach it, but architecturally, hardware architecture, there are 2 full systems in the car. From my understanding, these computers are more than capable of handling everything about the drive. Yeah, when I say it's a supercomputer, I really do mean it's a supercomputer. This is 200 trillion operations per second is just huge. Huge. But compare that to a normal laptop. You're probably talking, I'm going to do the math in my head, 1,000 laptops, something like that. Yeah, supercomputer. I'm not kidding when I say supercomputer. Yeah. Din lateral este încă un Volvo mare cu o ușă masivă și încă o chestie pe care am respectat-o întotdeauna la producătorii serioși. Ușa se termină cu un cheater în partea de jos aici și ornamentul care acoperă tot pragul. Ca atunci când te urci în mașină într-o zi ploioasă, să nu iei noroiul de aici de pe prag, că dai cu piciorul aici, să nu te murdărești pe pantalonii de firmă. Și dacă te uiți aici în partea de jos, avem o gardă la sol de peste 21 de centimetri. Se poate duce la 25 de centimetri în versiunea asta cu suspensie pe aer. Este foarte, foarte înaltă mașina, cel puțin din punctul meu de vedere. 21 de centimetri este destul de mult, pentru că în viața reală nu prea vei avea nevoie de așa ceva. Nu cred că trebuie să faci off-road cu un XC90, deși ai putea. Și este și cu soft close. Toate ușile sunt cu soft close. Fiind o mașină gândită pentru familie și ușa pentru locurile din spate se deschide foarte larg, o să vorbim despre spațiul interior imediat, dar am vrut doar să vă arăt o ușă masivă, din nou, cu toate chederele astea. Toate ușile au 2 chedere, după care mai este un al 3-lea pe partea asta la altă. Din nou, atenție maximă la partea de detalii și de antifonare și de insonorizare și din ce mi-au spus, spre exemplu, cei de la Bowers & Wilkins, responsabili pentru sunet, sunt inclusiv materiale suplimentare, nu și pentru ranforsare, dar și pentru acustică. Îți dai seama că ai de-a face cu un SUV mare când vezi că după ușă mai e o bucată lungă de mașină și asta face o mașină foarte lungă. Este un SUV mare cu un geam custode destul de mare aici, pentru că mașina pe care o vedeți aici este într-o configurație de 6 locuri. Așa, hai să vă arăt aici, spre exemplu, cum stopurile se ridică vertical, am această bară de LED-uri și am acest, să zicem așa, clește de crab pe care îl recunoaște deja, toată lumea îl folosește în industrie, acum, iată și pe Volvo, însă îmi place felul în care este feliat. Aici o lunetă mare, cu vizibilitate foarte bună, aproape verticală, am acest eleron, blocurile acestea optice, care par a fi unite aici, dar nu sunt. Încă o cameră, vă spuneam, pentru mers cu spatele și am toate straturile astea care fac o mașină etajată frumos. Arată masivă și din spate, dar în același timp elegantă. Nu pare la fel de bulky, de cutie ca XC90. Îmi place mai mult în versiunea asta de design. Din nou cu un unghi de degajare destul de bun. Adică mașina asta, la nevoie, o să poate să iasă și în teren accidentat, dar numai dacă insiști. Cam așa arată portbagajul, însă nu te speria, mașina asta este extrem de spațioasă. Aici este arătată într-o configurație cu 6 locuri și dacă mă uit aici, spre exemplu, am butoane pentru toate scaunele. Uite, am aici, dacă apăs pe ăsta, se coboară tetiera și scaunul din dreapta, apoi cel din stânga. Și mai am aici 2 butoane care îmi permit să fac asta. Pentru a încărca bagajele, pentru că avem suspensie pneumatică, am coborât cu totul mașina.
Avem un portbagaj foarte mare și foarte spațios. Mai există niște spațiu de depozitare absolut generos aici în spate. Piesa asta, spre exemplu, pot să o iau și aici pot să pun în continuare bagaje sau pot să-mi pun tot ceea ce îmi trebuie pentru încărcare. Însă gândiți-vă la o configurație, spre exemplu, pentru că mașina asta se vinde în 3 configurații diferite din ce am văzut eu. Versiune cu 4 locuri, cu 6 locuri sau cu 7 locuri, adică în loc de 2 scaune în spate să ai o banchetă de 3. Mie mi se pare tare configurația de 4 plus portbagaj, dacă ai de gând să faci călătorii lungi, vrei să faci road trip și ai nevoie să încarci aici bagaje pentru, nu știu, oricât de mult ai vrea tu, oriunde. Uite cât spațiu este aici. Mi se pare spectaculos portbagajul ăsta. Așa ar trebui să arate un SUV mare, indiferent că este electric sau oricum. Și mai avem și un pic de franc în față pe care o să ți-l arăt imediat. Tot felul de sisteme de prindere, cârlige, priză de 12 volți, cup holdere pentru cei din spate și o chestie care mi-a plăcut, mufe de încărcare și pentru cei din spate. Avem USB-C-uri, câte una pentru fiecare scaun. Avem inclusiv mufe de încărcare aici, cup holder, gură de ventilație și vizibilitate foarte bună pentru cei de aici. Și acum, hai să vă arăt un pic cum arată confortul de pe locurile din spate. Încă o dată, pe o versiune pe care o recomand. Nu mai avem familii chiar atât de mari și cu mulți copii, dar dacă ai 3 copii pentru locurile din spate, nu o să fie versiunea asta pentru tine. La cum arată interiorul, acest Volvo X90 poate fi oricând mașină de VIP. Da, poți să ai 2 copii VIP aici în spate și încă 2 pe cei din spate, pe locurile din ultimul rând, din al treilea rând, dar poate fi o mașină efectiv de transport pentru persoane importante, pentru că scaunele de aici sunt foarte confortabile și au un feature care mie, spre exemplu, lipsește pe anumite mașini electrice. Am cup holder, cotieră, încă o cotieră aici, incinte de medii și de înalte, special pentru zona de aici, încă o incintă în partea de sus, sistemul de sunet este excepțional aici, am cârlig, lumină, foarte mult spațiu la genunchi și enorm de mult spațiu la cap. Nimeni nu este limitat aici, încă un spațiu de depozitare aici cu încă 2 cup holdere în partea de jos, foarte interesantă chestia asta cu urcă și coboară și 2 USB-C-uri, climatizare pe 4 zone, destul de utilă. Și toată chestia asta creează un ambient foarte ușor de recunoscut de la Volvo, plus acest plafon panoramic din sticlă de la un capăt la celălalt, care arată spectaculos și este fotocromic, adică în zilele călduroase și însorite se va închide la culoare pentru protecție termică. Acum o să-mi fac un pic de curaj și o să mă duc pe locurile din spate. E la limită pentru înălțimea mea. Cred că la o călătorie lungă aș sta cam așa, dar totuși am 1,76 m și vreo 80 de kg și în cap 2 ca mine aici, la nevoie. Încă o gură de ventilație, priză, vă spuneam toate lucrurile astea necesare. Aș putea să rog pe cel din spate să nu stea chiar așa de lăbărțat să-și dea scaunul și mai în față. Iată încă un avantaj al mașinii electrice. Mult spațiu, inclusiv pentru al treilea rând și a mai rămas și ceva spațiu de bagaj în spate, dar nu chiar așa de mult în această configurație. Pentru familii premium, evident. O chestie iarăși interesantă, din pachetul de baterii, scaunele din spate stau pe această platformă un pic înălțată. Avem un pachet de baterii destul de mare, dar a fost foarte bine ascuns, spre exemplu, în zona asta de aici, iar sub scaunele din față a fost lăsat spațiu foarte bun pentru picioare. Și tocmai de aia cred eu că este o configurație bună de 2-2-2, pentru că, spre exemplu, dacă aș avea o banchetă aici, aș sacrifica spațiul ăsta, aș avea ceva la picioare, dar nu la fel de mult. Cred că e o variantă. Hai să vorbim un pic de cum arată zona din față și apoi trebuie să o și conducem. În mașina asta nu intri, în mașina asta te urci, că e destul de înaltă. Ambientul este, încă o dată, tipic Volvo, design scandinav, pielea asta, îmi place configurația cu piele, am condus o mașină îmbrăcată în lână cu o combinație cu sintetic, depinde ce-ți place, pentru că mașina suportă și încălzire, dar și ventilație în scaune în funcție de versiune. Deci toate lucrurile premium pe care le aștepți. Îmi place consola asta de aici și faptul că am 2 cup holdere și mai place locul unde au ales să pună încărcătorul pentru telefonul mobil, care este inclusiv un pic ventilat aici ca să se încarce destul de repede. Este un loc sincer, onest, pentru că cei mai mulți șoferi vor să aibă telefonul la îndemână, iar dacă stai aici la încărcat, eu cred că este cel mai bine. În spațiul acesta, spre exemplu, poți să pui și cheia mașinii dacă nu ai cheia digitală de pe telefon. În rest, iarăși, am aici tot felul de combinații de materiale premium, aici am lemn,
Chestiile astea sunt reci și este aluminiu. Aici, spre exemplu, am o zonă care nu e tare, mi se pare moale. Aici am sintetic, piele ecologică cusută. În partea de sud, tapiserie, parasolar cu oglindă, așa cum ar trebui. Materiale de foarte bună calitate și dintre toate lucrurile astea, evident, sunt convins că ți-a atras atenția Twitter-ul de aici, de la Bowers & Wilkins, care este responsabil, probabil l-a recunoscut, face parte dintr-o gamă similară cu boxele lor din seria 800 Signature, care se aude excepțional de bine. Sunt cei de la Bowers & Wilkins aici și au insistat, spre exemplu, să-mi facă tot felul de demonstrații. Vă spun doar atât că mașina asta permite, pe lângă partea asta de egalizare, are inclusiv un mod care se numește Bowers & Wilkins și care îți permite tot felul de setări. Sună foarte bine. Toate incintele acustice sunt foarte bine puse și setările s-au făcut fine. Mie îmi place că se aude excelent, inclusiv cu egalizarea pusă pe 0. Mai mult decât atât, ei spun că vor să aducă în 2025 pe mașina asta setările de la studiourile, faimoasele studiouri Abbey Road din Londra. Au insistat foarte mult pe chestia asta pentru că vei putea simula într-o mașină ca asta, atât de silențioasă și atât de bine insonorizată, o sală de audiție, o sală de concert sau pur și simplu un studio de înregistrare sau poți să o faci cât se poate de liniștită pentru a asculta orice îți place ție, fie că este muzică, fie că este dialog, podcasturi, interviuri și așa mai departe. Un ambient foarte, foarte fain. Mi-a mai rămas să vă zic doar partea asta de volan și de manete, dar despre care o să vorbesc mai mult la partea de condus. Per total, însă, un ambient, încă o dată, am mai zis chestia asta, tipic Volvo, scandinav, dar bine lucrat și cu mare atenție la confortul celor de la bord, pentru că în mașina asta toate lucrurile astea ar trebui la un dat să dispară în câmpul tău vizual, să te obișnuiești cu ele și să nu te mai deranjeze, să nu te mai agaseze. Prima dată o să ți se pare interesante, spre exemplu, piesele astea din aluminiu tăiat cu laserul și lemn și toate lucrurile astea, pielea cusută de pe volan, toate detaliile astea de foarte bună calitate, de la care oricum te aștepți să le aibă o mașină atât de valoroasă. Hai să vă arăt o chestie drăguță. Nu știu câți dintre voi o să se bucure pentru chestia asta, dar, spre exemplu, va trebui să deschizi de acum torpedoul apăsând pe un buton. Și ai aici manualele și toate lucrurile, iar aici ai spațiu pentru un dosar întreg, adică nu trebuie să strâmbi hârtiile alea. La fel, pentru a vedea camerele ai un buton și am vedere 360, acum este ușa deschisă, de aia nu apare tot. Și mai sunt tot felul de setări pe care le poți face de aici, de la bord. Mașina rulează acest sistem Android Auto, foarte bine optimizat pentru mașina asta, pe un procesor Qualcomm, iar partea de condus este pe soluție de la Nvidia și am un interviu separat cu un specialist de la Nvidia care mi-a explicat niște chestii spectaculoase despre mașina asta, dar cam așa arată și poți să te duci oricând în Google Play și să-ți iei alte aplicații care îți plac ție. Iar mașina este conectată în permanență la internet prin 5G sau dacă nu coboară în 4G acolo unde este cazul și chestia asta chiar funcționează. Mi se pare foarte faină, foarte reușită interfața și oricând în bara de jos vei avea butoane care să te întorci la ecranul principal. Aici sunt setările mașinii, aici ai partea de climatizare dacă vrei să intri în detalii și aici sunt aplicațiile. Simplu și inteligent. Dar ca și torpedoul, ai butonul aici pentru avarii, însă sunt obligați de legislație să mai ai încă un buton fizic în partea de sus, unde ai și luminile, SOS-ul și să comunici cu asistența, iar aici am niște iluminat cu LED pentru interior. Am dat eu poate mai multe detalii, dar am vrut să vă dau o senzație a spațiului interior, însă trebuie totuși să deschidem și francul. Ia să vedem. Clasic. Hai să vedem un pic și spațiul din față. Aha. Ok, nu e rău. Avem aici o gentuță unde ar trebui să fie un kit de pană, dacă nu greșesc. Cârligul. Kitul așadar de urgență și aici poți să ții cablurile, încărcătoarele sau poți să pui chiar și un rucsac complet și poți să ții cablurile și alte lucruri pe partea asta. Iar tot spațiul ăsta are această garnitură de jur împrejur ca să nu ajungă apă la interior și îmi place că avem inclusiv capacul ăsta suplimentar. Uite, știu cât de mare este capacul de la bușonul pentru lichidul de parbriz. Asta arată mult bun simț suedez. Toată lumea a stropit cel puțin odată când a încărcat lichidul de parbriz. Acum nu mai ai nicio scuză. Ai o pâlnie întreagă pentru a pune lichid acolo. Foarte faină chestia asta. În rest, nu ai spațiu la altceva, dar ce se întâmplă
sub bucata asta mare de plastic de aici, pot să-ți arăt, pentru că am fost în stand și am văzut tot trenul de rulare cu motoarele și bateriile, și astea am să ți le arăt separat. Prima senzație când te urci și pleci la drum e încă o mașină electrică, dar de data asta sub forma unui SUV mare. Se simte esența de Volvo în mașina asta, pur și simplu, în tot ce înseamnă gramatică de design, în partea de confort, vizibilitate. De la exterior până în interior simți că ești într-un Volvo cu niște modificări, pentru că ecranul ăsta central de aici este similar, evident, în ultima perioadă au început să folosesc tot mai mulți producători chestia asta, însă cei de la Volvo lucrează îndeaproape cu Google pentru partea asta și am văzut același lucru pe Polestar, din nou câteva chestii foarte similare între cele două, dar la fel am văzut și pe Ford. Iar sistemul ăsta este upgradabil și pare așa că trăim într-o lume în care Google a pus un picior, devine un fel de Apple al mașinilor la capitolul software. Pentru că cel mai des întâlnit sistem de operare din toate mașinile începe să devină asta și deja devine familiar dacă ai avut până acum, nu doar dacă ai avut un Android, dar dacă ai avut orice fel de telefon, inclusiv un iPhone pe care ai folosit Google Maps, interfața asta o să fie foarte familiară și apoi toate widget-urile astea. Eu vin de pe un, poți să-i zici SUV compact dacă vrei, dar asta se simte mult mai mare, simt ca mult mai multă mașină în jurul meu, însă fiind electrică își maschează exagerat de bine greutatea. Nici măcar nu știi câtă putere ai, deși teoretic mașina asta în varianta asta cu două motoare, înțeleg că vor fi doar versiuni cu două motoare. Există versiune normală, două motoare, și versiune performance, are peste 500 de cai putere și peste 900 Newton în momentul în care vrei să pleci. Lucru pe care o să-l testez de câteva ori probabil după ce te urci în ea, pentru că în cea mai mare parte a timpului o să faci ce fac eu acum. Când vine vorba de zi cu zi, asta va fi experiența pe care o să de cea mai multe ori. Te urci și efectiv intri în trafic cu o mașină care ar trebui să primească, în configurația în care sunt eu aici, 7 persoane. Adică eu cred că ar fi o idee foarte proastă să ții mașina asta dacă o să mergi 90% din timp doar tu cu ea, fără familie. Pentru că este multă mașină. Asta este prima mea senzație. Este o mașină mare, da, este spațioasă, este confortabilă, foarte manevrabilă, foarte ușor de condus, ca orice Volvo. Dar este multă mașină. Ia. Uite mă că e single pedal. Nu mă pune să setez nimic pentru chestia asta. Sunt multe chestii foarte intuitive pe mașina asta față ce am văzut la alți producători. N-are sunetele alea stupide, face decelerare și regenerare automată. Nu am clapete în alea care să regleze, ci pur și simplu o face automat. Adică în momentul în care mă apropii de semafor, nu trebuie să apăs frâna, încă n-am folosit frâna, la piciorul în accelerație și pur și simplu încetinește făcând recuperare. Sunt curios cum o să facă chestia asta și față de mașinile pe care o să le avem în față, pentru că având toate tehnologia asta cu camere și cu radare pe ea, ar trebui să-și dea seama și cum să facă regenerarea inteligentă. Dar o să ajungem și la sistemele astea. Primele senzații cam astea sunt scaune foarte confortabile, exact cum te aștepți de la Volvo, cu toate reglajele posibile, un volan mare, destul de mare și foarte rotund, adică mai nou zilele astea, volanele nu prea mai sunt așa foarte rotunde, încep să aibă tot felul de forme, unii fac yoke și așa mai departe. Asta este familiar, iar ecranul ăsta care, deși pare mic, este mic, dar îl vezi foarte bine prin volan și are doar informațiile de care ai nevoie, deși cred eu că dacă ar fi vrut să exagereze, cei de la Volvo ar fi putut să pună oricând și ei vitezometrul aici în colțul din stânga sus și să elimine ecranul ăsta pentru a mai reduce niște costuri. Uite ce ziceam, ne apropiem de semafor și doar din regenerare nici măcar n-a să calc frâna. Și acum sunt lângă un dita mai Range Rover-ul aici pe banda 3 și eram tare curios să ajung lângă una din asta. Ia să văd cum se simte ca proporții față de ea. Sunt foarte similare ca gramatică de design, ca impact, dar eu cred că asta e mult mai spațioasă decât aia. Încă are tunel de transmisie și alte chestii. Aici am recunoaște indicatoarele, controlul pentru semnalizare și ștergătoare. Aici este partea de condus. Aici am niște informații de navigație, dacă sunt în drive. Și aici sunt ascunse două butoane pe volan pe care le am văzut puțin mai devreme pentru condusul autonom care nu sunt încă active. În momentul ăsta doar aceste butoane active. Aici mai sunt unele care ar putea să fie aprinse printr-un update de firmware ulterior. Ca să se conducă singură, uite, eu simt un not pay attention. Și acum am pus-o să conducă singură. Și acum, ca să mărim viteza, trebuie să apăs aici
Unde văd limitarea din zona asta? Suntem bine? Cam asta este experiența de condus. După ce am condus printr-o zonă, să zicem așa, mai rezidențială, acum sunt într-un regim de DN1, dacă vrei, undeva spre autostradă, la viteză de 100 de km la oră. Văd că după 15-20 secunde mă atenționează să-mi țin mâinile pe volan și încep să văd și senzorii cum lucrează. Văd, e o mașină în unghiul mort, în stânga aici. Dar nu comentează la fel de mult dacă... Ba da, trebuie să stau cu mâinile pe volan, nu scap. Mașina este echipată pentru a se conduce singură la un moment dat, însă spre deosebire de ce am observat la alți producători, adică Tesla, cei de la Volvo se feresc să spună când se va conduce singură, dimpotrivă nu comunică chestia asta, deși încă o dată mașina este echipată pentru level 2, adică poate să se conducă singură câtă vreme stai tu cu mâinile pe volan și ești atent. În plus, toată tehnologia pusă de pe ea îi poate permite chiar să avanseze către level 3 sau mai sus în cazul în care legislația va avansa și ea, pentru că din punct de vedere tehnologic are tot ce îi trebuie. Mașina este toată pe o platformă nouă, este full electrică, toată direcția este, din câte am dat seama, drive-by-wire, totul este pe ea. Asta ce înseamnă? Că nu există o legătură fizică între volan și roți, între pedalier și orice. S-ar putea ca pe la frână să fie niște chestii care să fie de siguranță, dar în rest, una peste alta, este o mașină foarte tehnologizată la care toată experiența de condus este filtrată prin software. Pentru că în cea mare parte a timpului tu nu o să simți că ai peste 500 de cai putere. Practic avem un motor de 200 de kW pe spate și încă 180 pe față. Și cred că în momentul ăsta mai mult de 60 de kW nu tragem dintr-o baterie altfel destul de mare. Bateria de pe mașina asta, capacitatea ei nominală este de 111 kWh, din care vei putea folosi undeva pe la vreo 106, ceva de felul ăsta, care să ne dea o autonomie destul de interesantă, dar despre asta o să vorbesc mai multe într-un review detaliat un pic mai încolo. Deocamdată vreau să mă bucur un pic de drumul ăsta. E fain să conduci prin California, unde e forever spring, așa este, mereu primăvară pe aici, vară. Adică am venit în California și este mai răcoare decât în București. Ai zis spring? Forever spring. Ține cu greu Mircea Meșter aici lângă mine, așa că dacă vrei să vezi și impresiile lui, va trebui să dai like, share și subscribe și să revii aici. V-am făcut doar un teaser pentru ce o să iasă cu mașina asta, dar prima impresie este că este un Volvo, doar că este full electric și tot ce am văzut pe EX30 aici este un pic diferit, este un pic next level, pentru că mașina asta, așa cum o vezi, deși se va lansa în paralel cu versiunile termice, este construită de la zero să fie electrică și asta se simte în tot spațiul interior, în experiența asta încă o dată foarte filtrată, foarte confortabilă, foarte predictibilă de condus. Nu prea ai ce să faci într-o mașină de felul ăsta, trebuie doar să stai, să te relaxezi, să-ți asculți podcasturile, audiobook-urile, muzica și să mai fii atent un pic aici că o să-ți bingăne mașina dacă nu ții mâinile pe volan. Dar în esență, într-o mașină electrică de genul ăsta, mai ales cu toată experiența asta de confort de la Volvo, despre asta este, să stai chill. Este o chestie absolut relaxată. Doamnelor și domnilor, pentru cei care ați deschis internetul puțin mai târziu, aici lângă noi este cel mai mare jurnalist auto, Mircea Meșter. Bine te-am regăsit, hai că îmi scoși eu. Salutare, George, și bine te-am regăsit și eu în această garsonieră suedeză. Băi, nene, e mare. Păi da, fix garsonieră, asta e. Practic nu mai trebuie să te duci la magazinul, că nu spunem numele aici. La Ikea. Așa? Poți să zici că Poți sunt de să-ți pe iei o internet. mașină, dar practic e și mobilată, intri direct, ai scaun. Cred că și masa în spate. Cred că și costă cât o garsonieră. Bine, nu cât una din Cluj, da. Nu. Da, cred că da. Nu ne-au zis prețul, dar mă aștept. 100.000 plus. Băi, eu cred că ar trebui să coste 100.000 la Păi cum e 100.000 mașina plus, făcută. atâta e, îți spun eu. Da. Asta e chiar mai mult, că e la bază 100 și un pic de mii de euro. Hai să spunem, ca termen general, că pleacă de la 100.000 de euro, că acolo e 100.000 și un pic. Uite, știu, dar uite, 360. Lux. Păi da, mă, te joci ca în GTA aici. Așa, deci, practic, am venit în America ca să ne dăm, ia uite. Am venit în state ca să ne dăm cu o garsonieră suedeză pe șosele, Mi se pare corect. ceea ce e absolut normal, e o ecuație corectă. Dar trebuie să le spunem oamenilor că noi suntem acum de o jumătate de oră, o oră în mașina asta. Exact. Adică n-am apucat să o cunoaștem foarte bine, așa Și că cred că asta e și șmecheria, pentru că putem să le dăm oamenilor niște impresii. e fix first touch. Impressions, da. Da, adică e primul contact cu mașina asta. Și prima ta senzație, zi. Teoricată mașina e o garsonieră, dar în afară de faptul că e o garsonieră cu 7 locuri. Bă, adică... eu am așa, eu cu Volvo am o relație, eu am avut un Volvo la un moment dat, un V40, că eram tânăr holtei. Nu cred și tu? Păi și tu ai avut?
Prima mea mașină. V40 vechi, ăla Da, vechi. 1.9 diesel. Eu am avut hatch-ul, ăla mic. Nu, Da, eu mă, I da. go way back. Am făcut 2 Așa. credite cu buletinul pentru el. Așa, deci eu am avut V40. Eu am o relație interesantă cu Volvo pentru că mie îmi place foarte mult stilul ăsta minimalist pe care eu îl folosesc, oricum de ceva vreme. Da. Practic, de la lansarea XC90-ului nou, generația nouă, adică cu vreo, nici nu mai știu, cred că s-au făcut 10 ani deja, pe care mașina asta îl duce mai departe, de fapt, că asta face. Cum să spun, exceptând faptul că sistemul de propulsie este 100% electric încă din start și că e făcută să fie, e born electric, cum ar veni, Da. în mașina asta te simți, dacă știi cum e, dacă închizi ochii și deschizi așa și soarele ți-a prăjit memoria, RAM-ul, ești într-un Volvo, adică nu e... Ești Eu cred că asta a făcut cel mai bine. mai departe povestea, exact. Este aceeași chestie și cred că lipsea lucrul ăsta, pentru că singura alternativă la o mașină electrică bună, cum este Tesla, trebuie să o spunem pe șleau, sau un Hyundai, ar trebui să te ducem foarte sus la Mercedes dacă vrei confortul ăsta și senzația asta dintr-o mașină. Da, face niște lucruri, o să vorbim despre ele probabil, face niște lucruri interesante pe care nu le mai fac alții. Și cea mai interesantă chestie e că este, după cunoștințele mele, acum tu poți să mă contrazici dacă știi mai bine, este mașina care încarcă pe DC cu cea mai mare putere dintre mașinile produse pe 400 de volți, pe platforme 400 de volți. Adică încarcă cu 250. Cred că la Tesla găsești asta. Da. Dar La Tesla maximul este oficial la 250, Exact. eu am tras 220. There you go. Dar la mine am bateria mai mică, 75. Asta încarcă 250 cu o baterie de 111 net, 107 kWh. Și repet, nu există mașină pe piață care să încarce cu puterea asta. Deci dacă o poți băga la încărcat undeva când mai are 10% și vezi 250 de kW acolo, este prima mașină care face asta, repet, pe platforma de 400 de volți. Pe 400 de volți. Și asta este o chestie care devine destul de tehnică, care nu interesează pe prea multă lume. Pe cei mai mulți oameni o să se intereseze dacă face 1000 de km. Cât merge. Boss. Da, cât merge. Ceea ce e fals. Nu, stai puțin. E importantă. Autonomia e importantă că îți dă confort, practic, Da. mental mai ales. Exact. Că de fapt aici e problema, că de-aia au oamenii probleme cu cât merg mașini electrice, pentru că nu le-au condus în general și atunci ți se pare că autonomie mare înseamnă confortul mental pe care ți-l dă un diesel. Așa este. Dar atunci când conduci mașini electrice, o să-ți dai seama că de fapt încărcarea rapidă Hai să e nu le mult mai facem noi importantă. educație. Producătorul zice Lasă-mă că să le facem. Cum să nu le facem. Lasă. Hai să le zicem așa. Volvo zice că până la 700 de km, 600 să zicem, în realitate vor fi 5. Și pe autostradă 4. Și pe autostradă 4. Pe vreme bună. Pe vreme bună, când exact nu e foarte frig sau nu e foarte cald. Eu am asta, reperul este Uite, fii atent. când dai roțile de vară pe mașină. EQS SUV Model X X90. Cam asta vor fi opțiunile pe SUV-uri mari. Da. Apropo de cine zicea Electrice. că în state nu a văzut electrice pe stradă. Nissan Ariya. Suntem în California, ne plimbăm pe mașina asta de o oră și n-am văzut, cred că jumate sunt electrice. Nu sunt chiar jumate, dar acolo. sunt multe, da, sunt foarte multe. Sunt foarte multe. Bă, la semaforul ăsta erau 3 din 3, ca să fie bine. Da, uite, las că compensează Infiniti ăsta din spate. Stai să vină vreun EHMI, ceva Exact. și am rezolvat problema. Bun. Deci autonomie reală vreo 500 dintr-o baterie de 107. Cât ai roțile de vară pe mașină? Cât ai roțile de vară Asta pe e mașină. reperul. Concluzia care vreau să rămân este asta, că indiferent ce te interesează, ce fel de motorizare vrei, dacă nu te interesează ce pune roțile în mișcare, că e termic sau că este electric, eu cred că X90 este cel mai confortabil Volvo făcut vreodată. Este cel mai mișto Volvo făcut vreodată. Bă, este cel mai avansat Volvo făcut vreodată. Dar eu cred că este și cel mai confortabil dintre toate de până acum. Este cea mai nouă mașină făcută vreodată de Volvo. Ce să mai... Cea mai nouă, exact. Nu te doare capul, nu te interesează. N-ai nicio treabă. You don't care. You don't care. Asta e. Avem niște meme-uri după testul ăsta împreună cu Mircea Meșter. Mulțumesc, Mircea.